Bună ziua, stimați telespectatori! Astăzi ne aflăm într-o clinică, o clinică cu renume deja în Piatra Neamț și nu numai în Piatra Neamț, la clinica Antares. Pentru că foarte multe din problemele noastre ale femeilor sunt greu, cel puțin până la un moment dat, de a ne găsi soluțiile problemelor de sănătate. Am venit astăzi aici și rugăm pe domnul doctor Dorel Cosma să ne spună ce avem nou în această clinică Antares, ce avem nou în Piatra Neamț și ce avem nou, din câte am înțeles, chiar în România. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua! Vă rog întâi să vă prezentați. Sunt doctorul Dorel Cosma, sunt directorul medical al clinicii Antares. Sunteți aici în clinica astăzi pentru a vă prezenta câteva echipamente care sunt în premieră pe regiunea Moldovei, în premieră chiar la nivel național, nu în premieră absolută, pentru că o să vedeți acest tip de ecograf care o să vi-l prezint, mai există în 2 clinici private în România, deci este al 3-lea din țară, practic, dar singurul pe Moldova. Eu v-aș întreba mai întâi de acest nou aparat pe care văd că este, din câte înțeleg, face o ecografie volumetrică 3D, 4D și se numește ABVS. Ce înseamnă asta? Bun, echipamentul este un ecograf ultraperformant. ABVS vine practic din engleză de la Automatic Breast Volume Scan, ceea ce înseamnă că face o scanare automată, volumetrică, adică în dimensiuni 3D și 4D a sânului. Practic, această scanare automată se efectuează, o să vedeți imediat, colega mea o să vă și demonstreze cum se face. Se face prin achiziția automată a sânului de către un dispozitiv special anexat ecografului. Mă scuzați, aș vrea chiar să facem și proba practică. Sigur, facem. În paralel, colega mea o să și vă arate cum se face. Deci acel dispozitiv special anexat ecografului, îl vedeți acolo deasupra sau un pic în lateralul pacientei. El se va așeza pe sân, se vor face 3, 4 sau 5 achiziții în funcție de mărimea sânului, trebuie să spunem lucrul acesta. Nu depind neapărat de decizia doctorului sau de decizia asistentului sau fizicianului care va face investigația, ci depinde de mărimea sânului. Deci, practic, un sân mai mare necesită mai multe achiziții, un sân mai mic necesită un minim de 3 achiziții. Bun. Ce înseamnă această achiziție? Haideți să lămurim. Achiziția, practic, este o preluare de imagini ecografice în mod automat. O să vedeți, acel dispozitiv se va mula practic pe sân. Sonda aceea specială de dimensiuni foarte mari și de înaltă rezoluție va achiziționa automat imaginile la secțiuni, să le spunem așa, similare computer tomografiei, similare doar spun, similare computer tomografiei la dimensiuni de 0,5 mm. Aceste secțiuni de 0,5 mm permit ulterior, despre asta vorbim, permit ulterior reconstrucții în toate cele 3 planuri, inclusiv volumetrie, cea de-a 4-a dimensiune, pentru întregul sân. Deci, achiziția aceasta în secțiuni extrem de fine, de 0,5 mm, practic determină ca orice leziune, cât o fie ea de mică, de dimensiuni milimetrice, să poată fi vizualizată. Deosebirea față de o ecografie normală este faptul că în momentul în care facem achiziția cu mânuța, așa cum toți pacienții știu că face medicul, riscul de a scăpa anumite leziuni este destul de mare. Pentru că oricât de bun ai fi, în mod manual, riști datorită vitezei cu care efectuezi ecografia, datorită faptului că pe ecran
nu știu, poți întoarce capul la dreapta, la stânga, să vorbești cu pacienta, să nu fii atent, să-ți scape 3-4 mm din sân. Se pot întâmpla, sigur că da. În această scanare automată, aceste riscuri sunt practic egale cu 0. Cam la cât timp se repetă aceste ecografii? Bun, în principiu vorbim despre un ecograf. Indicațiile ecografiei rămân aceleași ca în orice ecografie normală. Deci o femeie, practic, poate să facă această investigație o dată pe an, așa cum este indicat oricărei femei care încearcă să își vadă de sănătatea ei și să caute eventuale probleme ce pot apărea la sân, da? Să depisteze din timp anumite leziuni care pot apărea la sân, inclusiv cancerul mamar, că despre asta vorbim. Observ că nu este dureroasă procedura. Dureroasă, sigur, este un pic de compresiune. Colega mea o întreabă în permanență pe pacientă dacă este dureroasă compresiunea. Este mult mai mică decât la o mamografie. Sigur, există această compresiune tocmai pentru ca sonda să facă acel contact necesar cu tegumentul. Uitați, a și început scanarea. Vedeți, sonda se deplasează foarte încet. Da? Imaginile se monitorizează în timp real atât pe acel monitor de control, cât și pe monitorul cel mare. Spuneți-mi dacă această ecografie înlocuiește 3D, înlocuiește mamografia. Nu înlocuiește mamografia și niciodată ecografia nu a înlocuit mamografia. Cele două metode dintotdeauna au fost metode complementare. Mamografia și ecografia sunt investigații ce se recomandă pacientelor în funcție de vârstă, în funcție de structura sânului. Se întâmplă de foarte multe ori ca după o mamografie să avem nevoie de o ecografie, iar după o ecografie să avem nevoie de o mamografie. Deci ele sunt metode complementare. Avantajul acestei metode ecografice prin ecografia volumetrică 3D și 4D a sânului este faptul că imaginile, toate acele imagini pe care le achiziționăm, le putem stoca, spre deosebire de o ecografie obișnuită, unde preluăm 2, 3, 4, 5 imagini reprezentative. Aici avem toate imaginile scanării sânului. Aproximativ 1000 și ceva de imagini, repet, depinde de câte scanări se fac. Deci peste 1000 de imagini. Peste 1000 de imagini. Ele pot fi ulterior văzute de un terț medic, de un alt medic. Poate pacienta are nevoie de o a doua opinie. Poate avem nevoie să urmărim leziunea și să vedem cum arată peste 3 luni, peste 6 luni, peste un an de zile. Iar atunci putem face examene comparative. Stația grafică, pe care o să vedeți că facem toate acele reconstrucții de care vă spuneam, stația grafică păstrează în memorie imaginile precedente, iar imaginile pe care le achiziționăm la momentul 0 sunt comparate cu investigațiile trecute, ceea ce constituie un mare avantaj. Spuneți-mi dacă există și contraindicații pentru... Practic nu există contraindicație, așa cum nu există contraindicație nici pentru o ecografie normală de sân. Indicațiile ecografiei acestea 3D rămân aceleași ca la ecografia clasică, adică în general ecograful se adresează femeilor tinere, da, până la vârste, să zicem, undeva 35, 40, 45 de ani, depinde, dar chiar și așa, o femeie, să spunem, care are 60 de ani, poftim, în afara limitelor de vârstă de care zicem, căreia mamografic se descoperă o leziune, poate face această investigație pentru că ea oferă date suplimentare față de o ecografie normală sau chiar față de mamografie. Avantajele sunt de poziționare, de localizare a leziunii.
Gândiți-vă că în momentul în care facem această reconstrucție volumetrică în 3D și 4D, putem poziționa, putem localiza cu succes orice leziune cu reperele necesare, în general, față de zona mamelonară, repere care, ulterior, servesc unei intervenții chirurgicale, unei monitorizări și chiar unei puncții biopsii. Dat fiind faptul că există mai multe tipuri de investigații pentru depistarea cancerului de sân, care e cea mai indicată sau care ar fi ordinea efectuării lor și dacă se exclud una pe cealaltă? Nici o investigație în vederea screeningului sau al diagnosticului unei patologii a sânului, unei patologii mamare, deci nicio investigație nu se exclude cu cealaltă. Și la ora actuală sunt suficient de multe metode prin care se poate face screeningul mamar. O să vă mai arătăm încă un dispozitiv un pic mai târziu. Deci mamografia nu exclude ecografia, ecografia nu exclude rezonanța magnetică, rezonanța magnetică nu exclude acest Halo Pap test de care o să vorbim imediat, nu exclud testele genetice, nu exclud testele familiale, testele de risc pentru cancerul de sân și așa mai departe. Deci sunt o mulțime de metode, dar ele nu se exclud. Cu cât facem mai multe, cu atât ele ne apropie de un diagnostic. Spuneți-mi dacă se pot face aceste ecografii în 3D și în cazurile implanturilor mamare. Da, nu există nicio contraindicație pentru implanturile mamare, cum nu există nici în cadrul ecografiei clasice. Deci da, se pot face, fără nicio problemă. Aș vrea să vă întreb, e o întrebare așa puțin mai spinoasă. Casa de ajutor vă este folositoare de asigurări? Nu. Asta categoric nu la momentul acesta, dat fiind că oricum este al treilea aparat din țară, probabil că nici cei de acolo nu s-au gândit încă, până se vor gândi, probabil o să mai treacă niște ani, dar să sperăm, în următorii 2-3 ani de zile poate. Deocamdată nu. Toate acele imagini care au fost achiziționate au venit pe stația grafică. O să vă arăt imediat. Bun. Deci, în principiu, aceste imagini ale pacientei pe care am văzut-o înainte, le vedeți aici. Sunt 2 din cele 4 planuri care le putem vedea. Aici este reconstrucția aceea tridimensională de care 4D. Celelalte sunt planurile coronar, axial, sagital, la fel ca și la orice investigație computer tomografică. Vedeți zona de scanare este una foarte largă. Aici este zona mamelonului. Da? Le vedem, practic, vedem imaginile în toate planurile. Dacă vedem o leziune, atunci putem întoarce imaginile în toate planurile, putem să o vedem în toate cele 3 planuri. Oricum, este un sân curat, nu prea avem ce să-i spunem pacientei decât de bine. Presupunem că avem o leziune, o marcăm, da? Se poate marca. Îți arată distanța la care se găsește leziunea, unde se găsește față de mamelon. Uitați, se poate vedea acolo. Eu am marcat un punctuleț la întâmplare, putem să mai marcăm unul, îi dăm cancel, să spunem din nou am găsit o leziune aici, în secunda următoare mie mi-apare acolo. Deci asta este foarte, foarte bine pentru un chirurg, pentru cineva care va face o biopsie, o puncție intervențională, da? Se va ști exact în ce cadran este, la ce distanță de mamelon, la ce adâncime. În mod automat, repet, fără ca să existe vreo eroare de măsurătoare. Pentru că celelalte aprecieri pe care noi le făceam la ecografia clasică erau niște măsurători, dar care aveau un grad de subiectivism. Sigur, cu cât ai mai multă îndemânare, cu atât poți să oferi informații mai precise. Aici totul este la milimetru, să zicem, da? Este la milimetru. Pentru telespectatoarele noastre care... o întrebare. Pentru bărbați e... Sigur că da, se poate, cum să nu? Și nu este foarte rar, din păcate, ce am observat noi în ultima vreme. Am avut, cred că anul acesta, cel puțin 5 bărbați cu cancer de sân.
În general, cancerul de sân la bărbați este destul de rar, dar se întâmplă câteodată. În medicină există o lege a seriilor și cred că am avut o serie anul ăsta în care am diagnosticat 5 bărbați, cel puțin eu, nu știu colegele mele, cele care mai fac investigații de sân, dar eu cel puțin am avut 5 bărbați cu cancer de sân. Deci, vorbind de această investigație, sigur se poate face și bărbaților, fără nicio problemă. Pentru toți telespectatorii, deci în cazul nostru și telespectatori, nu numai telespectatoare, putem să le spunem cu foarte mare siguranță să invităm să vină să-și facă o ecografie 3-4 de aici la dumneavoastră, pentru că cu siguranță orice problemă ar fi, va fi descoperit. Cu siguranță. Avem toate mijloacele de investigare pentru orice problemă de sân pe care o poate avea o femeie, de la mamografie, acest ecograf tridimensional. Vă va vorbi imediat și colega mea sau și eu despre o nouă metodă de screening, unicat pe zona Moldovei, iarăși. Haideți să vă vi-l și la arăt. Chiar vă rugăm să ne povestiți puțin despre el. Deci, aparatul se cheamă Halo, Halo, să spunem mai pe românește, dar Halo este în limba engleză. Este un dispozitiv creat de americani, aprobat și pe piața europeană. Este un dispozitiv care aspiră lichid mamelonar. Despre acest lichid de aspirație se vorbește de foarte mult timp. Se obținea până acum și printr-o metodă de lavaj sau se putea obține printr-o puncție. Bun, de câteva vreme încoace, de câțiva ani încoace, pe piața americană și pe piața europeană a intervenit acest dispozitiv care are un triplu rol. Încălzește sânul, îl masează și obține un aspirat prin vacumarea regiunii mamelonare. Acest lichid de aspirație este ulterior fixat pe o lamă și se investigează la fel ca orice examen citologic. De fapt și de drept. Acest test se cheamă pap test mamar, similar pap testului pentru colul cervical. Toată lumea, toate femeile știu și s-au dus să-și facă un pap test, da, pentru screening-ul cancerului de col uterin. Ei, acest dispozitiv este un dispozitiv care, obține lichid de aspirație în vederea examenului citologic al acestuia. Se cheamă similar. De ce se cheamă similar? Pentru că examinarea lichidului de aspirație, tot doctorul Papa Nicolau, încă de pe la 1950 și ceva, 1960, cu câțiva ani înainte de decesul acestuia, a prevăzut sau a anticipat rolul deosebit pe care îl va avea examenul citologic al aspiratului. El are un dublu rol. Este un test de risc, un test de screening și mai puțin test diagnostic. Test diagnostic devine dacă în lichidul de aspirație apar deja celule maligne. Dacă nu apar celule maligne și apar doar celule cu atipii sau nu apar celule sau nu se obține lichid de aspirație, atunci putem vorbi de un test de risc, da? Fără să fie diagnostic, pentru că nu avem ce să diagnosticăm câtă vreme pe acel lichid de aspirație nu avem niște celule maligne. Bun. De ce este important acest test citologic al aspiratului mamar? Pentru că se știe, cancerul de sân, deși afectează, să zicem, până la o femeie din 8 din întreaga populație, cancerul de sân este un cancer care evoluează destul de lent. Unui cancer mamar îi trebuiesc aproximativ 8 până la 10 ani să devină manifest clinic sau să devină diagnosticabil prin metodele uzuale pe care noi le folosim, ecografie, mamografie și așa mai departe. Și atunci, dacă noi în lichidul acesta de aspirație putem vizualiza celule cu atipii sau celule maligne, putem anticipa sau diagnostica un cancer de sân cu câțiva ani mai devreme decât l-am putea vedea ecografic sau mamografic. Ăsta este marele lui avantaj. Anticipează, da,
eventualitatea unui cancer de sân. Cât de importantă este ereditarea persoanele a căror rude au fost diagnosticate cu cancer de sân și dacă mai sunt predispuse să dezvolte cancer mamar în viitor? Sigur, implicarea genetică este dovedită în cazul cancerului de sân. Se știe, sunt două gene care sunt responsabile de apariția cancerului de sân, dar totuși trebuie spus că aproximativ 8 femei din 9 fac un cancer de sân fără să aibă o rudă apropiată de gradul 1 sau 2, rudă de sânge, fără să aibă rudă de gradul 1 sau 2, care să fie avut o problemă oncologică de sân sau ovarian, pentru că ele sunt legate oarecum la nivel genetic. Da? Deci sunt femei care fac cancer de sân fără ca să aibă o rudă apropiată cu o problemă de sân, vorbim de o problemă neoplazică. De aceea este important acest test, pentru că el se adresează tuturor femeilor și celor care au rude cu neoplazii de sân în antecedente, cât și persoanelor care sunt în deplină sănătate. Bun, haideți să vorbim. Deci, cam cât de des ar trebui repetate aceste... Indicațiilor celor care au făcut studiile de câțiva ani încoace spun că se face complementar cu ecografia și cu mamografia la un interval de 1 an. Deci, practic, așa cum face orice femeie ce se îngrijește de sănătatea ei, face o mamografie sau o ecografie, depinde de vârstă, este bine să facă și acest test. Sigur, indicațiile și studiile din ultimii ani au arătat că testul este indicat în grupa de vârstă 25-55 de ani. De ce între 25 și 55 de ani? Pentru că, așa cum spuneam, el poate arăta cu până la 6, 7, 8 ani de zile mai devreme aceste modificări. Sigur, nu are rost dacă ne raportăm că începe investigația la 25 de ani, putem previziona un eventual cancer de sân la un interval de 7-8 ani, să nu 30-32 de ani. Mai devreme de 25 de ani nu are rost. Peste 55 de ani se consideră că intervalul acela suplimentar peste vârsta de 55 de ani, adică până la 65 de ani, deja conferă pacientului un oarecare grad de confort, de liniște și nu mai este nevoie. Sigur, se poate face și în afara limitelor acestei vârste. Procedura este dureroasă? Foarte puține paciente au menționat un oarecare grad de disconfort, în niciun caz durere. Disconfortul vine de la faptul că se face acea aspirație. În rest, o să ne spună și pacienta noastră dacă într-un final a fost dureroasă investigația sau nu. Studiile arată că nu, deloc, există doar disconfortul aspiratului. Dacă femeia respectivă care face, în cazul nostru, doamna, dar dacă doamna nu se pune cazul dânsei și există o pacientă care nu are fluid. Dacă nu are fluid este foarte bine. Deci, sunt două situații. Obținem lichid de aspirație într-unul sau în ambii sâni, sau nu obținem lichid de aspirație. Dacă nu obținem, testul se consideră negativ, iar riscurile acelei femei pe următorii 7-8 ani de zile se apropie de 0. Dacă se obține lichid de aspirație, aici avem 3 situații. Un lichid de aspirație curat, fără celularitate, fără celule. Deci este un lichid pur și simplu fără nicio celulă identificabilă. Riscul, la fel, este considerat minim. A doua situație în care obținem lichid este lichidul cu celule. Celulele pot fi normale, pot fi cu atipii sau pot fi celule cu malignitate dovedită la examenul citologic. Și aici trebuie să le împărțim. Dacă
celulele sunt normale, testul de asemenea se consideră un test normal și femeia este cu riscuri minime de a face un cancer de sân, cu riscuri minime. Dacă există atipie celular de sân, există celule, nu au transformare malignă, dar au suferit ceva transformări, nu cu grad de malignitate, atunci există un risc. Și aici, în momentul ăsta, trebuie să vedem ce factori asociați, ce riscuri asociate are femeia respectivă, astfel încât să facem o schemă de diagnostic și de urmărire pe următorii ani de zile, astfel încât să preîntâmpinăm un cancer de sân sau să, în eventualitatea în care acesta va apare, să-l descoperim cât mai devreme. În cazul în care există celularitate dovedită citologic a fi malignă, în momentul acesta trebuie să continuăm investigațiile imediat pentru a vedea de unde vin aceste celule cu celularitate malignă. Și continuăm cu o ecografie, cu o mamografie și așa mai departe. Acestea sunt situațiile de diagnostic, să zicem, da? de testare. Unde arată aparatul că doamna are sau nu fluid? Doar la terminarea investigației. Aha. După ce terminăm investigația, în recipientul de colectare, în acele cupe de colectare speciale, vom vedea dacă există sau nu lichid. Deci, repet, dacă nu o să aibă, testul este considerat negativ, riscurile sunt minime. Trebuie spus un lucru. Statistic, cel puțin pe ultimele statistici pe care le-am citit, făcute de câteva universități și oarecum similare, au arătat că o femeie cu lichid de aspirație, cu celularitate, cu ATP, cumulat cu un istoric familial de gradul 1 sau gradul 2, deci cu cineva în familie, bunică sau mamă, cu cancer de sân, crește riscul de a face un cancer la sân pentru paciente de până la 22 de ori. Deci acea femeie trebuie să știe că are un risc crescut față de riscul mediu în populație de până la 22 de ori mai mare de a face un cancer de sân. Și atunci, cu siguranță, acelei femei va trebui să indicăm, aproape să o obligăm cu ghilimele, să-și facă controalele anuale de sân. Inclusiv acest test, care, cum vă spuneam, se face anual, pentru că, având celule cu ATP, ne putem aștepta în următorii ani să detectăm celule cu malignitate dovedită. Și atunci știm, poate cu câțiva ani înainte de o mamografie sau de o ecografie, că avem un cancer de sân care se dezvoltă undeva în sân. Aș vrea să repet întrebarea care v-am pus-o puțin mai devreme, dacă Casa de Asigurări de Sănătate vă ajută în cazul ăsta? Nici aici. Nici în cazul acesta, nici în cazul... Este primul aparat pe Moldova, nici nu cred că s-au gândit. Sunt două în Ardeal, două în București, nu e niciunul pe Moldova. Deci, din nou vorbim de niște dispozitive destul de rare fiind probabil că nu s-au prevăzut în norme, poate în următorii ani, repet, așa cum s-au gândit în cazul cancerului de col uterin și știți că s-a reluat screening-ul pentru cancerul de col uterin, poate în următorii ani. Casa de asigurări nu este răspunsul, nu deocamdată. Este destul de scump și nu atât dispozitivul, care sigur costă și el costă niște bani, dar consumabile. Consumabile sunt foarte, foarte scumpe, din nefericire. Ai obținut ceva lichid? Nu este deloc. Deci, putem, acum spune și practic, că sunteți într-o grupă de risc minimă, da? Mai mică decât restul populației, pentru că nu s-a obținut acel lichid de aspirație, deci, așa cum spuneam la început, majoritatea cancerelor de sân încep de la nivelul canalelor ductale, care canalele ductale secretă acest lichid. Dacă nu s-a obținut lichid, înseamnă că nu există acolo o creștere anormală, un număr anormal de mare de celule, cu sau fără modificări, nu există, da? Nu s-a obținut lichid, riscul este minim.
Asta nu înseamnă că nu trebuie să-l faceți la anul, peste 2 ani și să nu uitați și de celelalte investigații imagistice, ecografia, mamografia și altele. Cu alte cuvinte, felicitări. Cu alte cuvinte, e de bine, bravo. Aveți pe cineva în familie? Nu. Și mai bine. Și mai bine. Aș mai adăuga o întrebare în final. Spuneți-mi dacă și în cazurile celor doamne care au implanturi se poate folosi acest aparat. Da, inițial s-a crezut că implanturile de sân vor constitui o contraindicație. Inițial. Totuși, câteva universități din străinătate și-au asumat riscul să facă, pentru că, până la urmă, știți că orice, chiar și un medicament, până se introduce pe piață, sunt niște loturi pe care se testează și așa mai departe. Ei, au testat și au făcut 30.000 de testări și de teste, da, și nu s-a spart niciun implant. Deci au ajuns la concluzia că este absolut safe, da? Deci nu prezintă niciun risc. Singurul inconvenient al implanturilor de sân ține mai mult de metodă. Acele implanturi de sân care se fac prin introducerea implantului sau periareolar, știți că sunt mai multe metode, se introduc chiar pe la nivelul umbilicului, prin jurul areolei mamare, prin axilă, da, sunt o mulțime de metode. Ei, implanturile care sunt introduse pe lângă mamelon nu sunt foarte indicate. Nu este indicat testul nu din cauza că s-ar întâmpla ceva cu implantul, ci pentru că riscăm să nu obținem lichid de aspirație, tocmai din cauza suturilor chirurgicale din jurul areolei. Deci, contraindicația nu vine din faptul că nu se poate face, se poate, dar riscăm un test neconcludent tocmai din cauza cicatricilor operatorii și nu altceva. În rest, riscuri de ruptură, 0. Pentru acest ultim aparat, în cazul în care o persoană vine și își face testul, are lichidul, dar fără probleme, cum ați spus dumneavoastră, cu acele... Celularitate, da. Ce ar trebui să facă? Să vină anual să-și mai facă sau la ce perioadă? Sigur. Acest examen, toate studiile au arătat că acest examen trebuie făcut, la fel ca și mamografia și ecografia, anual. Trebuie făcut anual. Nu e de speriat, pentru că în momentul în care o pacientă vine la dumneavoastră aici, vine cu o tensiune, cu o frică, cu, nu știu, mă gândesc și eu ca femeie că dacă, vai de mine dacă. Aici îți spune foarte clar, mai bine să începi să-ți faci un examen și să afli decât să fie prea târziu. Sigur că da. Femeile chiar nu trebuie să aibă o teamă de această investigație sau de toate investigațiile care se fac pentru cancer de sân, pentru că rolul lor este de a descoperi un eventual cancer de sân într-un stadiu incipient. Cancerele de sân, deși știți, am discutat, sunt extrem de frecvente, practic o femeie din 8 în medie fac cancer de sân, totuși cancerele de sân evoluează lent, marea majoritate, și aceasta constituie un mare avantaj, dacă putem să-i spunem așa, faptul că dacă descoperim un cancer de sân, putem să-l tratăm. Cancerul de sân la acest moment, cu mici excepții, dacă este descoperit în stadiu infraclinic, însemnând că pacienta nu vine atunci când simte un nodul, ci vine la controale periodice și noi reușim să-l descoperim atunci când are 3, 5 mm, 7 mm sau mai mic, cancerul de sân este tratabil, vindecabil în totalitate. Vedeți cazurile atâtor vedete, persoane din media, din televiziune, din cinematografie, persoane, să zicem, care sunt cunoscute la nivel mondial și care au trecut prin suferințe de genul ăsta, s-au vindecat. Deci cancerul de sân se vindecă. Este o condiție esențială descoperirea lui într-un stadiu infraclinic, însemnând înainte de a fi palpabil. Este foarte important. Când este palpabil, are deja peste 1 centimetru. Câteodată poate 2 centimetri, depinde de mărimea sânului, depinde cât de profund este. Dar un cancer de 2 centimetri deja pune probleme. Pune probleme și te poți aștepta la complicații
complicații ulterioare. Un cancer mic de 3, de 5 mm, 7 mm, în general cele sub 1 centimetru sunt tratabile, sunt vindecabile. Ceea ce ar trebui să determine femeile să-și facă aceste controale periodice. Știu că în clinica dumneavoastră aveți și posibilitatea să facem mamografie, deci aveți până la urmă testele complete. Da, putem face la momentul ăsta tot ce se face într-un centru de screening și de diagnostic de afară, din străinătate. Deci chiar putem spune că suntem singura clinică din Moldova care avem acces la aceste investigații de vârf. Fără modestie vă spun treaba asta. Noi nu putem decât să vă spunem felicitări pentru ceea ce ați făcut din această clinică, cu această clinică, pentru aparatura și pentru personalul foarte calificat și mereu cu zâmbetul pe buze. Contează foarte mult, stimați telespectatori, să vii într-o clinică cu o problemă de sănătate și să fii întâmpinat cu zâmbetul pe buze. Vă spun din propria mea experiență că am venit aici și mi-am făcut o investigație și am venit plângând, dar am plecat râzând. Din două motive. Una, pentru că nu aveam motive de ce să-mi fac probleme, dar și faptul că în momentul în care mi s-a adus rezultatul, mi s-a spus cu zâmbetul pe buze, indiferent care ar fi situația, există soluție. Sigur că există soluții. Există soluții, contează să ne facem toți, dar vorbind despre femei, contează ca toate femeile să-și facă acele investigații adaptate vârstei, pentru că s-ar putea la un moment dat să vorbim și despre altceva, poate într-o altă emisiune, despre screeningul personalizat. Să știți că se vorbește din ce în ce mai mult în lume, chiar sunt și niște organizații și niște societăți care vor să schimbe un pic modalitatea de abordare a screeningului de cancer de sân, în sensul că ar trebui să vorbim de un screening personalizat. Fiecarei femei se potrivește un anumit tip de investigație. La momentul acesta, toată lumea știe așa, ca pe tatăl nostru. Ai sub 40 de ani, faci ecografie, ai peste 40 de ani, faci mamografie. Nu! Lucrurile stau complet altfel. Fiecare femeie are un anumit tipar comportamental, de mediu, genetic, o anumită structură a sânului și așa mai departe și va trebui să găsim mijloacele necesare să facem ceea ce trebuie pentru ea și nu să pornim de la un tipar, ai 40 de ani și o zi faci mamografie, ai 39 de ani și 364 de zile faci ecografie. Nu, este complet greșit. În ziua de azi, mai ales datorită tratamentelor de substituție pe care foarte multe femei îl iau după intrarea la menopauză, ne putem aștepta să avem sâni cu o structură intens glandulară la femei care au 50-60 de ani. Deci sânii respectivelor femei se comportă ca niște sâni tineri de 25, de 30 de ani. Și atunci, chiar dacă femeia respectivă are vârsta de 50 de ani, nu îi se potrivește mamografia. Îi se potrivește ecografia. Da? Și atunci, pentru ce să fie supusă unei iradieri la mamografie când putea face foarte bine o ecografie cu aceleași rezultate sau poate chiar cu rezultate mai bune? Da? Așa cum sunt femei tinere, poate cu 4, cu 5 copii, a căror structură glandulară s-a remis sau s-a redus foarte mult, da? Are o predominanță a sânului de tip adipos și căreia mai bine îi faci o mamografie, chiar dacă are 30 de ani. Deci situațiile sunt diferite și trebuie ținut seama de acei factori de care vă spuneam, de factorii comportamentali, de mediu, genetici, de tratamentele pe care le facem în decursul vieții, hormonale sau mai puțin hormonale, de dietă și așa mai departe. Inclusiv dieta schimbă modul de abordare a cancerului de sân. Să știți că alimentația bogat adipoasă, da, bogată adipoasă, este un factor de risc pentru cancerul de sân.
Femeile obeze, în general, fac cancerul de sân mai frecvent decât femeile slabe. Putem vorbi mult. În orice caz, ideea este a acestui screening personalizat pe care noi vrem să-l introducem în clinică pentru a oferi femeilor ceea ce este mai bine și ceea ce trebuie să facă pentru a avea un diagnostic bun. Sub toate formele bun. Și bun ca diagnostic sau, dacă nu, să fie un rezultat bun fără o problemă. Asta ne-ar încânta cel mai mult. Invitația a fost făcută, după cum vedeți, stimați telespectatori, la Clinica Antare. Sunteți așteptați să veniți să vă faceți aceste controale pentru sănătatea dumneavoastră, pentru a vă sigura, a fi sigur că sunteți sănătoși și, bineînțeles, a avea satisfacția unei vieți integre și cu sănătatea beton. Mulțumim tare mult, domnul doctor. Cu plăcere. Și vă mai așteptăm să ne mai spuneți noutăți. Vă mai aștept pe aici și avem multe de vorbit despre cancerul de sân și despre educație. Și ca o paranteză și o încheiere, aș vrea să vă spun și aș vrea să laud, nu știu cum să zic, în general femeile din județul Neamț, pentru că adresabilitatea, conform unor statistici neoficiale, să le zicem așa, dar statistici care se fac așa în rândul nostru al medicilor, adresabilitatea către metodele de diagnostic pentru cancerul de sân, mamografie, ecografie, este foarte mare în județul Neamț. Femeile nemțene chiar au educație vis-a-vis de chestiunea asta și asta mă bucură foarte mult. E de bine. E de bine. Mulțumim încă o dată. Mulțumim încă o dată. Avem și aprecierea domnului doctor. Așa, dragi telespectatoare, sunteți așteptate să înmulțiți numărul femeilor care sunt educate pentru sănătatea voastră. Mulțumim. Vă urăm o zi bună. Și dumneavoastră la fel.